care a dat aceeași considerație farmacistilor ca și medicii. Nici noi nu putem da pe marele nostru Davila și suntem de în vecii vechi. Și așa a fost și la înființarea revistei sanitare militare în 1897, așa a fost în 2000 la înființarea corpului societății de medicină și de farmacie. Și așa a fost în cursul secolului 20 până în zilele noastre. A mai fost niște epoci în care noi am fost neglijați, dar cu timpul toate lucrurile acestea au revenit la urmă. De aceea ne bucurăm ce ne farmaciști, cei din sală și cei pe care îi vom anunța noi